Dă-i ready. Hai să-mi puneți controllerul. Și eu. N-am pun. Uite, pui mei. Ok. Controller. Alright. Ești gata să facem victory real? Facem victory real. Fără Red Bull. Fără oameni care nu lași pe ei. Am ce fain e skin-ul, mâncați. Lași pe ei, nu? Nu. Până acum nu, acum Da, pui. am căzut. Printre primii, așa. Mamă. M-am dus. Mă calific. Doi sau? Top 5. Easy. Top 20 am luat aia. Ești fix, bă, am crezut că ești fix lângă mine, dar nu ești. Ești acolo sus, al treilea. Ba nu. Ba da. Da, bine. Easy. Mamă, nu, asta, mă, ăsta-i trash rău. Nu-mi place. Ce să fiu bine, al doilea rând. Perfect. Mamă, ce credeam că ce... Băi, eu până acum mă duc impecabil, adică n-ai... Ce să zici? Primus, aba nu, s-al doilea. Perfect, mă calific, easy. Sper să nu cad aici când dau rage. Gata. Bă, top 7. Nu, am picat, nu. Te rog. Fuck. Am ieșit. Așteaptă-mă. Că asta nu e, asta mai sunt 30 fix. Așa că ne bag cei de echipă. Pe aia semifinală. Și tot așa. Block party, easy. Hai că easy dacă e, că ultima oară tot timpul cad la... Când mai sunt 2 secunde, atunci cad. Care? 5, 7, 5, 8. Hai să fac bolile ăștia. Fă-le
că eu de obicei cad când fac bully. Că așa talent am că de obicei cad. Deci e ok. O, ce schem și-o luat aia. Niciunul n-a fost terminat încă. Al 2. Ah, febul. Bonica o să pic. Olea. S-a dus. Nici nu-mi place. Aici, acum să te văd, să te câștigă. Nu-mi da boli. Am împins ăia, mă. Aici Cât un 20. Aici din prima finală, asta e cât o rămas. 10. ia, fii cum fac full hot dog. Imediat fac și eu, numai să-l primesc. Full cârnat. Îmi joc acum dinozaur. Full dinozaur. They're ready. Nice. Nu mă pasă. Dă acum ai 3 coroane, nu? Da. Pe shop ești alt skin cu 3, dar e urât. 3 coroane, dar e urât. Nu-i shop-ul la fel. Știi, o la mine e, acum nu știu, dar e urât skin-ul oricum. Nu mi-aș lua dacă aș avea 3 coroane. Mai bine aștept, nu fain. Celor care nu lași pe aici, nu cred. Nu merge fără. Matex joacă Fall Guys. Mamă. Slabă. Pe nu-mi da mă puli, nu fi de ăla. Și am încercat să fac. Uai, ce mare e hot ăsta. E fain. Dar e prea mare. Hello, motherfucker. Bă, dar Aveți place? Uite că mă joc un pic. Eu mă calific. Nu cred așa ceva. Eu m-am calificat. Și am calificat. Da, da. Te-ai calificat? Da. Top 50. Să te joci acolo. Brawl Stars. Ia telefonul meu. Nu mă mai joc oricum. Poți să faci ce vrei. Stai aici. Bă, voi mai aveți frați sau surori? Niet. Niet. Nine. Nine. Hai, că asta e N-ai? simplă. N-ai, bă? Asta. Am. Ai. Ce easy asta. Hai, schimă la tică. Mi-e place că la dinozaur are o cloge așa mică la spate și se mișcă când alerg. Face la stânga dreapta, stânga dreapta, stânga dreapta. Așa că și acolo stați.
am căzut. Ai, mă. Nu, stai să deschid geamul, că e cald aici. Nu te las. Ei, cât timp îți la antrenament te joci, cât vrei, dar nu. Nu te știi Fall Guys. Ce să faci, ce să nu poate. Ne-au jucat odată. Chiuțele are. No, hai, ia și joacă-te. 7. Ia și joacă Fall Guys să vezi, te știi. Pe ca pe... Asta, ce te jucai tu acolo, nu știu ce. Cu asta te miști normal. Cu X sari. Cu pătratul te arunci pe burtă. Și cu ăsta, cu rădoiul de aici, îl ții pe unul sau nu știu. Da. Îi dai Ia. pul. Îi dai bully. Bine, adică îl ții, uite așa. îl O ții, să mă calific, nu știu. Hai, ia și joacă-te. Așa, du-te pe astea, bravo, bravo. Sari, Intră, mă, știu. sari, bravo. Fii-te pe că să știe. Bă, de unde te știi, bă? Și uite la Cocolix. Așa, du-te prin astea. Nu, ia o dreapta. Bravo, bravo. Cocolix și știe să joace. Da, și bă, cum chiar știe, fii atent că se califică. Așa, du-te înainte doar pe bile. Așa, bravo. Du-te înainte. Și aici du-te stânga, stânga de tot, stânga. Da, da, așa, așa, bravo. Fii atent, bă, că se califică. Nu te cred. Dar te mai jucat? Te mai jucat? Se joacă când ești tu acasă și rupe Fall Guys. Bă, dar cât te mai jucat, mă? Alaltă ieri. Doamne, ferește, mă. De tu rup Fall Guys-ul. Poate, Olteane, îl ia Milan pe super tătă. Serios, acum mi-a apărut că-l vor ca rezervă pentru standard. Dar nici așa ce tătă, super tătă. Ah, acum zice că se uită pe YouTube. La cine? La Cocolix? La cine, bă? Dar era fain, mamă. La X-Leader, bă, se uită la X-Leader. Bă, da. Mă. Și de acolo ai învățat să joci? A, și la Modelin? Am caz toate în cap. Auzi că se uită și la Modelin. Nu m-am calificat. Ok, stai pe A, și Berber. tu de fapt știi toate mapele? Cum naiba, bă? Asta știe toate mapele. nici tu nu le știi pe toate. Put ăsta rupe Fall Guys-ul, fii atent. Mai bun ca tine. Hai că... Sar, bă, bravo! Fii atent, bă. Bă, dar nu mai scoate limba când te joci. De ce dracu te faci asta? Mă enervezi. Tu scoate limba. Bagă-ți, bă, limba în gură. Bă, uite-te la el, ăsta. Ești focus? Hai că te ajut și eu un pic. Nu cred, Deci- asta e finala. Da. Nu. Așa, du-te. Nu, hexagon finală. Fii... Bă, frate, ăsta se califică încă o dată, fii atent. Știi, bă, omule, de unde știi că sar pe burtă? Bă, de unde știi să sar pe burtă? Uite-te la el. Finala 7-8. Tu unde ești? Ai căzut. Nu știu acum ai șansă. Te-am E văzut. un hacker, bă. Uită-te la el. Da, îs tot mai des hackerii, da. E mă hacker. Era hacker, bă. Nu mă să la el cum merge. Mă, oi, stai să... Hai, încearcă să te califici. A, păi să trebuie să sar. Uite-te la el cum zboară, n-arătă. Mă. Hai, gata, că te joci când plec eu, te joci. Uite, doamne, cum... Ce zboară al meu. Ăsta vrea Fortnite, bă. Pe ce facem, bă? Nu Fortnite, joacă-te ăsta. Nu vrei. Ce hacker era la... N-avea treabă. Nu, bun, aia e.